Moș Costache, cum s-a construit tunelul ăsta pe vremea ta? Tunelul ăsta a făcut o tovarășii mei, la până la război, ne-a băgat aici, pe acolo, nu aveam bani, mai aveam nimic, a zis, bă, facem tunel, am făcut tunelul. Da. Am făcut tunelul, bă, 5 ani, am lucrat, am făcut bani, am luat folgă, bă, am luat folgă, am primat, am făcut casă, ăsta, ziceam, bă, băieți, ce aia muncă? Asafă, cașmale! Hai, cașmale! V-ați făcut prieteni, tovarăși în timp ce lucrați în tunel? Cum să nu, bă, băiat? Dar toți ne știam, bă, toți! Eram venit din toate părțile, Aoleu! frumos, bă! Era distracție, bă, mergeam, bă! Nu ca foie, bă, să vrești pula, bă, să stai de geam. Dar și noi muncim, cred. Muncești, bă, la cașmar, toate! Au murit oameni în timpul construcției tunelului. Au murit oameni. Ce, bă? Dacă au murit oameni în timp ce construiați tunelul, că știu că la canalul tunelului Marionare au murit câțiva. Am murit. Nu prea aud. Știu. E, acum... Am făcut armata la tancul, la el vorbea țipa mai tare. Băi,